Să retrăim minunea, să retrăim minunea frumoaselor izbânzi din anii tinereții cu steaguri fluturate, când tremurau toți leii înfrânți de miei blânzi, când răsunau toți munții de imne înflăcărate. Să retrăim fiorii frumosului elan, când apăsam pe pluguri în lung și în lat pe creste, când greul grâu de aur mustea în orice lan, umplând de veselie hotarele acestea. Să retrăim căldura frumosului sărut, cu gene înlăcrimate și inimă fierbinte, când mai de preț ca frații nimic nu ne-a părut, când ne spuneam iubirea în lacrimi, nu în cuvinte. Să reaprindem iarăși frumosul foc de atunci, să ardă în noi hățișul de încredințări străine, să ne simțim cu toții din nou ca niște prunci, ce îngenunchiați cu mama învață să se închine. Atunci gustavom iarăși frumoasele izbânzi din sfânta ostășie cu steaguri fluturate și frații ce sfâșie vor fi iar frații blânzi și genele cu ură iar gene înlăcrimate. Amin. Să știu să tac când Iuda întreabă de tine și de Ghețimani, să nu te vând cu o sărutare, să nu-ți spun taina la dușman. Să știu să spun când orbi întreabă de tine pe ce drum cobori, ca tot să-ți iasă înainte și să se întoarcă văzător. Ajută-mă să știu cum tu dorești să fiu, cum să vorbesc și cum să tac, ca voia ta să o fac. Să știu să uit ce dau la alții, să nu mai cer înapoi ce am dat, că tot ce nu-mi plătește nimeni, plătim vei tu îndestulat. Să știu să țin în minte numai ce-s eu dator a da oricui, spre a nu rămâne niciodată dator nimica nimănui. Ajută-mă să știu cum tu dorești să fiu, cum să vorbesc și cum să tac, ca voia ta să o fac. Să știu să iert oricare vină asemenilor mei mereu, ca șale mele să le poată ierta pe toate Dumnezeu, dar și să știu să nu-mi iert mie nici într-un mic păcat să cad, ca nu cumva chiar pentru acela să meargă cineva în iad. Ajută-mă să știu cum tu dorești să fiu, cum să vorbesc și cum să tac, ca voia ta să o fac. Amin. Să-l binecuvinteze cerul pe orice binefăcător, pe oricine bucură pe alții cu rod curat și îmbietor. Să binecuvinteze mărul de lângă drumuri prăfuit, ce-și dă și umbra și lumina și jertfa nemai răsplătit. Și piersicul cel numai zâmbet pe crengile până în pământ, și teiul miresmând cu prinsul și bradul soț până în mormânt. Pe oricine face un bine unui flămând și călător, să-l binecuvinteze cerul, ca face bine nu-i ușor. Dar pe acela ce s-ascunde când face binele mereu, mai mult să-l binecuvinteze, că aceasta este cel mai greu. Amin. Să-mi iau harfa cea de aur pentru acest poem divin. Iată porțile măririi
iată îngerii cum vin, să-mi iau pana cea de aur pentru acest cuvânt slăvit. M-am spălat în 7 valuri, 7 flăcări m-au albit. Să-mi iau graiul cel de aur pentru numele nespus. Preamărirea lui începe de la tonul cel mai sus. Să-mi iau haina cea de aur pentru prânzul invitat. Sfărule, începe-ți nunta, iată ultimul intrat. Să-mi iau încălțări de aur pentru zarea care o sui. Următoarea treaptă-n pragul tronului mării lui. Să-mi iau clipa cea de aur pentru veșnicul sărut. Strălucire, înfășorul, dulce, unic și tăcut. Amin. Să ascult de tine, Domnul meu, să calc urmele tale și să nu-mi pese apoi nimic ce voi păți pe cale. Să nu văd decât urma ta pe oriunde ea mă cheamă și apoi de nimeni și nimic să nu mai țin vreo seamă. Să trag cu tine, drag Iisus, la jug ca și la cruce și apoi să nu mă mai gândesc ce sarcini voi mai duce. Să nu simt decât mâna ta trăgând la pas cu mine și nicio grijă apoi să n-am știind că sunt cu tine. Să lupt cu tine, sfânt viteaz, cu atale arme sfinte și să nu văd apoi nimic, ci numai înainte. Să n-aud decât glasul tău, fii tare, luptă într-una și apoi să nu mai știu nimic până am să ajung cu nuna. Să cânt cu tine, mire drag, înflăcărând iubirea, să mă trezesc și să adorm cu harfa și psaltirea. Să nu vreau decât sânul tău cel negrăit de dulce și apoi să nu întreb în ce loc vin îngeri să mă culce. Să zbor pe aripa ta, Iisus, și apoi oriunde aș cade mă vor căuta în veci cu dor a dragostei noroade. Și știu că în ceasul fericit al revenirii tale iubirea ta mă va afla cu un cântec să mă scoale. Amin.